comunicare cu cetățenii. Astăzi aș vrea să discutăm despre problema repatrierii cetățenilor Republicii Moldova care se află blocați peste hotare și au nevoie să se întoarcă în Republica Moldova. Este o problemă care am notificat-o încă, cred că 3 săptămâni jumate, 4 săptămâni în urmă, pentru că era absolut evident că măsurile de carantină, restricționarea activităților economice care s-a întâmplat în Italia, în Franța, ulterior în Marea Britanie, în Spania, va afecta foarte mulți cetățeni moldoveni care muncesc peste hotare. Efectiv, deci putem estima că locuiesc permanent sau muncesc cea mai mare parte din an peste hotare, peste 1 milion de cetățeni moldoveni. Deci putem vorbi cel puțin 1.600.000 de oameni. Din păcate, nu avem statistici clare cât sunt cei care s-au stabilit permanent, locuiesc, au proprietate, un job permanent în alte țări decât Republica Moldova, și cât sunt cei care merg la munci sezonieri. Adică fie pe câteva luni, fie 7, 8, 9, până la 10 luni pe an muncesc peste hotare. Deci ei sunt în Italia, în total, este una din puținele țări care dă ceva statistici, estimăm că se află peste 350.000 de moldoveni. Mulți dintre aceștia au cetățenie română, au posibilitatea să se angajeze permanent, unii și-au creat și familii mixte, adică au și cetățenie italiană unii dintre ei, dar atât acolo cât și în alte țări avem foarte mulți oameni care, odată cu blocarea activității economice, au rămas efectiv fără lucru și fără sursă de venit. Inclusiv sunt unii care nici măcar nu sunt angajați oficial. Da, asta este cazul a foarte multe ceea ce se numește badante în Italia. Foarte mulți lucrători la construcții. Deci oameni care efectiv lucrează la negru. Nici măcar nu toți dintre ei se află legal în aceste țări. Bun. Actualmente majoritatea are cetățenie română și cel puțin se află acolo legal. Dar asta nu înseamnă că nu au rămas fără lucru. Majoritatea acestor oameni nu au locuințe proprii. Stau cu chirie. Și din moment în care și-au pierdut locul de muncă și sursa de venit, nu o să mai poată achita chiria. Deci, efectiv, sunt oameni care deja au rămas pe drumuri. În situația asta, am cerut o implicare activă a autorităților ca să organizeze repatrierea anume acestor oameni care, efectiv, nu mai pot să rămână acolo. Fie că deja au rămas fără lucru și fără surse de venit, unii deja nici economii nu au, unii au fost nevoiți să meargă să stea la hotele, deci ce este foarte scump. Deci în foarte scurt timp o să-și piardă economiile. Alții pur și simplu rămânând fără lucru, să nu mai fie necesar să achite chirie, doresc să se întoarcă în Republica Moldova și oamenii ăștia sunt foarte mulți. Din păcate, Ministerul de Externe foarte târziu a început să se ocupe de lucrurile astea. Nu putem spune că nu au făcut nimic. Deci ei au intervenit, au fost situații cu autocare pline cu moldoveni blocate, de exemplu, la granița cu Ungaria și s-a intervenit ca ei să poată ajunga acasă. Au fost și alte situații. Ulterior, cetățenii noștri au început să organizeze singuri, să strângă bani, să se autoorganizeze, să ceară cursă charter, care însă au fost interzis odată cu interzicerea zborurilor. Deci, adică pentru o cursă charter este nevoie de autorizare suplimentară din partea Comisiei Situații Excepționale. Aceste autorizații în unele cazuri au venit, în unele cazuri au întârziat. Din păcate s-au găsit și tot felul de șmecheri care au decis să facă bani pe problemele cetățenilor și au început să vândă bilete la curse care încă nu erau aprobate. Ce s-a întâmplat? S-a întâmplat situația din Paris, unde 220 de oameni au fost aduși în aeroport și efectiv abandonați, că nu le răspundeau nici la telefoane. Chiar dacă acea companie care le-a vândut bilete știa că nu au autorizație, ca la 2 zile, fix aceeași companie, de fapt alte companii, dar cu exact aceiași proprietari, să facă fix același lucru în Prag. În sfârșit, chiar dacă trebuia să prevadă toate aceste riscuri, Ministerul de Externe a propus guvernul, în cazul dacă o comisie de situații excepționale care ia toate deciziile importante acum în Republica Moldova, să organizeze un sistem.
Se pare că au exclus în sfârșit acești intermediari care pur și simplu puneau adaos comercial, deci ei nu făceau nimic decât procesau plățile. Din ce a publicat guvernul prin acea decizie, se pare că biletele vor fi vândute direct de către companiile care operează zborurile, fix în companii din Republica Moldova, fix în companii străine care ajung și în Republica Moldova. În mare parte, aceste zboruri charter vor fi gestionate sau operate de către Air Moldova și FlyOne, care sunt două companii aeriene moldovenești. Discuțiile mari care s-au trezit în societate au venit de la felul în care se atârnă conducerea Republicii Moldova față de acești oameni care vin de psihotare. În primul rând, această obligațiune de a procura poliță medicală înainte de a avea dreptul măcar de a urca la bord. Deci, ca să fie clar, în Republica Moldova, polița medicală este obligatorie pentru toată lumea. Fie că ești angajat, sau ești întreținut social, sau ești șomer oficial înregistrat și primești poliță gratuit de la stat, dacă ești angajat oficial, plătești în fiecare lună atât angajatorul cât și angajatul impozite, taxă care se duc în bugetul medicinii, dar dacă nu, ți-o cumperi. Mergi și plătești bani și îți cumperi poliță. Deci ea oricum rămâne obligatorie. În realitate, însă, sunt foarte, foarte mulți oameni care nu au. Nominal, conform legii, chiar și cetățenii care locuiesc pe teritoriul necontrolat transnistrian trebuie să-și cumpere aceste polițe, dar ei nu-și le cumpără. Acum, nu este o problemă să fie solicitată aplicarea legii. Asta e normal. Deci, dacă este în lege scris că polița este obligatorie, toată lumea trebuie să o procure. Mai mult ca atât, această poliță este pentru binele fiecăruia. Dar se uită problema în sine. Deci nu vin oameni care își pot permite prea multe, vin oameni care fug de greutăți. Mulți dintre ei își pot permite aceste 4.000 și ceva de lei să cumpere poliță. Își permit biletele de avion. Sunt cazuri când în Republica Moldova s-au întors sau vor să întoarcă oameni care pot bine mersi să stea și acolo unde stau, dar au decis să vină în Republica Moldova pentru această perioadă de criză, pentru simplu motiv că e mai ieftin. Lucru care nu este salutabil, dar în același timp nicio țară din lume nu poate interzice propriilor cetățeni să întoarcă acasă. Problema este ce faci cu ei, pentru că ei vin din zone afectate. Deci sunt câteva țări care deja fac parte din ceea ce OMS numește zona roșie. Spania, Italia, Germania, Marea Britanie, Franța. Deci sunt țări care sunt grav afectate de pandemia de coronavirus. Practica normală spune că cetățenii care se întorc din aceste țări, și așa este, de exemplu, în România, sunt plasați adevărată carantină, adică instituționalizat, izolați de toată lumea, sub supravegherea permanentă a medicilor și, în mod evident, se recomandă testarea acestora. În Republica Moldova, din păcate, nu există carantină instituționalizată până acum. Nu au fost create condiții. Deci, deși a fost și de specialiști, de cetățeni simpli, să fie create condiții de carantină. Răspunsul primului ministru a fost în derâdere, ca și la majoritatea propunerilor care vin din afara guvernului, că nu putem să ducem la vadul lui Vodă. Lucru care nu l-a cerut nimeni, deci se cere crearea de condiții reale. De ce? Pentru că altfel aceste persoane, care posibil că sunt contaminate, pleacă în familie. Și posibilitatea reală de izolare de la toți membrii familiei practic nu există. 2. Astăzi a apărut în presă un anunț plasat pe site-ul oficial a Autorității Aeronautice Civile, unde aceștia cer oferte de la companii pentru operarea acestor zboruri. Și acolo este o informație foarte interesantă, unde se spune că fiecare dintre cei care revin cu aceste curse charter trebuie să își achite să achite costurile pentru realizarea unui test la coronavirus. Lucru care, pe de o parte, nu este rău pentru că e bine să testăm masiv persoanele care ar putea să fie expuse, dar aici sunt nuanțe. În primul rând, de ce asta ține doar de cei care vin cu avioane și nu ține și de cei care trec granița terestră? Și deci aceștia toți sunt mulți, în special cei care au cetățenie română, reușesc să ajungă în România cu mașina sau, nu știu, cu cursele charter organizate de Ministerul de Externe român, alte metode,
După care vor să ajungă în Republica Moldova și în mod evident ajung. La fel, ei semnează doar o declarație pe proprie răspundere când 72 de ore o să-și cumpere această poliță medicală. Deci se creează impresia că lucrul ăsta se face demonstrativ, da? Pentru a genera discuții, care prind la o mare parte din societate, din păcate, pentru că societatea este stresată, oamenii sunt foarte nervoși, caută vinoveți. Deci asta este o situație firească. Nu sunt moldovenii cu nimic mai răi decât alte popoare la acest capitol. Deci atunci când este o nervozitate mare în societate, apar tensiuni. Și aceste tensiuni sunt alimentate de tot felul de discuții, că chipurile, cei care locuiesc psihotare și muncesc psihotare nu contribuie la economia țării, că ei nu plătesc impozite, ceea ce este în mare parte o minciună. Pentru că mai ales cei care sunt muncitori sezonieri, ei toți banii practic îi aduc acasă, îi trimit acasă. Deci este greșit profund să spunem că acești oameni nu contribuie la economia țării. 1. 2. Absoluta majoritate nu se pornesc în Republica Moldova. Cei care au minimi surse de existență în continuare, cei care au unde locui, cei care au economii, rămân acolo. Deci lumea este absolut adecvată. Toți înțeleg că este mai bine să petreci această criză într-o țară dezvoltată cum este Italia, Marea Britanie sau Franța, care îți oferă cu totul alte servicii sociale, care îți oferă cu totul alt sistem dezvoltat medical, dar nu vii să te lecuiești în Republica Moldova în asemenea situație. Asta nu este medicină dentară, da, pe timpuri bune. Respectiv, vin acei care cu adevărat nu pot să-și permită să rămână acolo. Sau absoluta majoritate din cei care vin, sunt cei care dacă o să rămână acolo, pur și simplu o să rămână pe drumuri, nu o să aibă bani de mâncare. În condițiile astea, se creează impresia că autoritățile statului pun drept prioritate să facă bani pe dânsii sau să-i impună să plătească ceva. Inclusiv aceste teste, care, cum am spus, este bine că se testează, dar problema vine că de ce oamenii ăștia trebuie să le plătească singuri? 2. Cine va face aceste teste? 3. De ce obligativitatea acestor teste nu se regăsește în decizia Comisiei Situații Excepționale, dar în anunțul Autorității Aeronautice Civile? Cine va face aceste teste? Pentru că dacă pentru ele se plătește, se presupune că ele vor fi făcute de un laborator privat. Cine va selecta acel laborator privat? Care este prețul, dacă este un preț adecvat sau este mărit? Da? Deci astea toate sunt întrebări principiale. Acum, este pentru mine absolut evident că această guvernare în frunte cu președintele țării care își asumă toate aceste decizii, a decis să creeze tensiune și conflict absolut artificial între cei care muncesc psihotare și cei care locuiesc permanent în Republica Moldova. Apelul nostru este să rămâneți acolo unde sunteți dacă aveți posibilitatea. Este mai bine pentru voi, pentru că dacă cumva aveți marele nenoroc să vă îmbolnăviți, șansele voastre pentru un tratament normal și inclusiv să fiți și depistați la timp și să fiți de serviciu medical corect în țările Uniunii Europene este mai mare decât în Republica Moldova. Asta este realitatea. 2. Trebuie să fiți conștienți de faptul că chiar dacă vă simțiți acum bine, deci este o maladie foarte perfidă. Și voi puteți să nu cunoașteți încă, dar deja să fiți contaminați și într-un final să contaminați și pe alții. 3. Dacă sunteți nevoiți să veniți, veniți. Achitați această poliță, achitați pentru acest test, mai mult ca atât trebuie să achitați și integral costul transportului acestor bilete la avioane. În condițiile în care foarte multe țări au avut grijă să-și aducă inclusiv pe gratis cetățeni. Problema mare este că tot ce a creat până acum guvernul sunt condiții pentru cei care încă își pot permite. Iar pe cei care efectiv au rămas pe drumuri și ei vor fi din ce în ce mai mulți, ei nici nu-i caută. Astăzi abia președintele Dodon a spus că trebuie să gândească la ceva pentru cei care nu-și pot permite. S-o trezit. În același timp vreau să spun că sunt foarte mulți oameni care s-au autoorganizat. Eu am comunicat zilele trecute cu mai mulți membri activi ai diasporei. Oameni care în majoritatea lor locuiesc permanent, sunt bine mersi, au locuri de muncă permanente, au deja mulți dintre ei apartament, casă, locuiesc acolo permanent. Ei nu se întorc acasă, diaspora nu se întoarce acasă. Se întorc înapoi acasă muncitorii sezonieri.
Se întorc înapoi cei care, chiar dacă au muncit permanent zeci de ani peste hotare, dar n-au reușit să-și agonisească de o viață permanentă acolo. Sunt oameni datorită cărora țara asta a supraviețuit, inclusiv bugetul de stat. Da, deci fără miliardele de dolari care au fost trimise și aduse în Republica Moldova, țara asta nu supraviețuia economic. Acum acești oameni au nimerit în dificultate. Statul Republica Moldova, noi toți ca societate, avem datoria să avem grijă de ei. Dar să identificăm este foarte greu. Ministerul de Externe spune că face liste, încearcă să identifice. Vă spun eu ce se întâmplă în realitate. Aceste liste sunt accesibile în primul rând celor care au acces la internet, care știu cum să folosească de asta și să depună aceste cereri. Mai departe, consulatele nu au capacitatea să le proceseze la modul real și să iei cei care pot. Pentru că dacă ei puneau în prima listă anume pe cei care au strictă necesitate, ei nu aveau bani să-și plătească bilet 200-300 de euro. Ei nu aveau bani 200 de euro să-și plătească polița medicală. Ei nu aveau bani să plătească acest test și multe alte lucruri. Ce face apoi ministerul cu aceste liste? Le transmite în consulate. Iar majoritatea consulatelor apelează la membri activi ai diasporii, care ei la rândul lor trebuie să-i sune și să-i identifice pe acești oameni. Și sperăm foarte mult că această situație se va schimba. Ce trebuie de făcut? Acum, problema cea mai mare este să identificăm pe cei care efectiv au rămas pe drumuri. Sunt situații, de exemplu, în Italia, care mi-au fost comunicate, când cetățeni de ai noștri, inclusiv care stau ilegal în Italia, s-au contaminat de coronavirus, au fost tratați. Iar apoi, pentru că nu s-au putut întoarce în familiile unde aveau grijă de bătrâni, pentru că acești bătrâni, la rândul lor, poate bolnavi, unii chiar au decedat. Sau familiile lor la fel nu-și mai permit să achite aceste servicii sau n-au nevoie pentru copiii acelor bătrâni stau cu ei. Astfel de oameni sunt puși în centre de plasament în Italia, țara care a fost cel mai crâncen lovită. Adică Italia are grijă de cetățenii noștri. Iar noi, statul Republica Moldova, nu putem avea grijă de ei. Deci sunt niște constatări foarte triste și eu sper că o să schimbe această atitudine și prioritatea asta de a face. Eu nici nu știu, asta nici nu-i PR electoral, asta efectiv este o tehnologie politică murdară de a crea un conflict în societate și cu gândul că ei ați fost să-l exploateze la alegeri, să-i contrapună pe cei din țară cu cei plecați peste hotare. Eu sper foarte mult că asta nu o să le reușească. Ce încercăm să facem noi? Din luni noi o să facem un mic grup și o să facem apel la membri activi ai diasporii și în special în Italia pentru a identifica persoanele care cu adevărat nu își pot permite nici acest bilet, nici restul cheltuielilor. Să încercăm să facem o listă și să vedem cum reușim să ne organizăm ca să-i aducem pe acești oameni acasă, ca să ne asigurăm că ei aici vor fi testați dacă este obligatoriu și este bine să fie obligatoriu. În același timp, noi vom insista ca autoritățile statului Republica Moldova, care până acum nu au adus în Republica Moldova niciun test cumpărat de ei. Absolut toate testele sunt donate de diferite țări, donate de Organizația Mondială a Sănătății. Agenți economici din Republica Moldova au cumpărat mii de teste deja și le-au pus la dispoziția medicilor. Și ar fi corect ca cei reveniți de psihotare care într-adevăr trebuie verificați, trebuie testați, să fie testați din contul statului. În special deja dacă îi impun să-și cumpere toți polițe de asigurare. 2. Este corect ca în această perioadă Republica Moldova ca stat să asigure că absolut toată lumea procură polițe medicale. 3. Șomerii în Republica Moldova beneficiază de asistență medicală gratuită. Iar toți cei care muncesc peste hotare oficial în Republica Moldova sunt șomeri. Și ar fi corect, și noi vom insista pe această procedură, ca cei care nu au un loc de muncă permanent în Republica Moldova, adică toți, să poată, înainte să urce în aceste avioane sau să treacă granița terestră, să depună cerere direct la vamă sau la compania aeriană care ulterior se transmite sau la consulate, nu știu, cereri de înregistrare oficială în calitate de șomer. Dacă astfel se pune problema. Pentru că altfel aceasta este pur și simplu o bătaie de joc, unde a fost identificat un grup care a ajutat enorm țara asta să supraviețuiască și acum sunt bătăi de joc de ei. Deci mă repet, de luni o să punem la dispoziție niște contacte, niște adrese de e-mail, telefon, o pagină de Facebook și o să încercăm să facem o listă de oameni care într-adevăr au nevoie să se întoarcă în Republica Moldova pentru că sunt pe drumuri, dar nu pot. Și vă rugăm foarte mult să ne ajutați cu asta. Bun, văd aici niște comentarii. Mai curând sunt.
Deci, legat de încălcarea legii care ține de obligația cetățenilor de a avea poliță medicală înainte să urce. Deci, în mod evident, este o încălcare a legii. Deci, nu poți îngrădi accesul în Republica Moldova. Da, apoi trebuie să aplici legea dacă cineva nu-și cumpără poliță medicală sau nu se înregistrează drept șomer, dacă se beneficiază pe gratis. Dar, dacă se pune problema că îi obligăm pe toți, pe toți îi obligăm. Inclusiv cetățenii care locuiesc în stânga Nistrului. Da? Deci, pentru că așa este corect. În principiu, sfatul meu pentru cei care revin este să nu vă blocați, procurați-o, dar documentați absolut tot asta, înscriți video, audio, fotografiați și la revenire dați în judecată autoritățile statului. Pentru că așa nu este corect. Da, voi toți trebuie să o aveți, dar nu pot să nu vă accepte să intrați în Republica Moldova, cu atât mai mult să urcați la bordul unui avion, de simplu motiv că nu aveți. De elementar, procedura asta este disfuncțională. Deci voi trebuie să achitați asta online. Dar dacă cineva, nu știu, nu are bani pe card, are doar bani cash, dar aceeași problemă a fost cu cumpărarea biletelor. De exemplu, la Paris, lumea era nevoită să-și caute rudii în Moldova care să vină să cumpere cu bani cash aceste bilete. Deci s-au operat cu bani cash. Da? Să mă cât impozit mai plătesc de acolo. Deci, unde puteți anunța? Deci, în primul rând, trebuie să identificați numere de telefoane a consulatelor Republicii Moldova, așa, ambasadelor, să telefonați încolo. Intrați pe pagina oficială a Ministerului de Externe, acolo o să găsiți informații la fel unde puteți telefona. Pe toate paginile de Facebook a ambasadelor a fost plasat un document în format electronic, este un document cu formă în Google Drive, care puteți completa, să indicați datele de contact, să explicați acolo de ce este prioritar să reveniți. În același timp, reiterez și mesajul ăsta. Nu veniți acasă dacă nu aveți strictă necesitate. Este mai bine și pentru voi, reduceți riscul pentru rude și, în același timp, dacă vă se întâmplă să fiți contaminați, mai curând o să vă lecuiască ca lumea undeva în Germania sau în Marea Britanie decât în Republica Moldova. Ok, asta a fost o primă experiență. O să revenim luni, o să încercăm să facem astfel de live-uri mai des în care să explicăm ce se întâmplă în Republica Moldova și să facem și acele apeluri publice necesare ca să punem autoritățile din Republica Moldova să muncească. Pentru că efectiv este foarte mult, pe de o parte, neprofesionalism, pe de altă parte, bătaie de joc de oameni în situația asta. Și dacă nu o să fim activi, dacă nu o să ne cerem drepturile, dacă nu o să punem presiuni pe ei, dacă nu o să le creăm inclusiv costuri politice, da? Pentru că toată asta se contabilizează la alegeri, ei nu vor lua măsurile adecvate și nu își vor schimba atitudinea. Vă mulțumim!